lume, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca niște Rocket League. Suntem alături de Vali, jucăm la turneu. Zi bă, Vali, ceva. Salut, salut! Da, ăștia se echipă, mă, de roz ăștia, așa. Nu știu, mă, ce sunt ăștia. Hai, de gol? Da. Nu-i gol. Acum v-am pus-o. Hai că am dat Bine, gol. mă. Hai, am dat și gol. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe cu clopoțel dacă n-ați făcut-o. Vali așa ar aprecia foarte mult, așa-i Vali? Da, du-te. Normal, Du-te, așa Amingea. apreciam. Să dați subscribe, mai ales la Alpe. Da, mă, Face conținut. de calitate. Da, asta e Calitate vrăjeală. 480p. Mă, că am 1080, eu va. Bun și așa rău. Hai. Să sperăm că nu o să fim dați în primul meci. Da, e 1-0, nu cred. Ăștia cam penal, rozulii ăstea. Dă-i-nea, pune la poartă. Cum a luat ăla asist? O atins-o și el un pic la sfârșit, așa-i? Ce? Am atins-o, A. da. Uite, vezi? O atins-o la sfârșit și a luat asist. Du-te să duci Mă duc în ăsta. spate să iau boost. No, Francais. Mamă, ăla e din Franța. I-ai scris așa, sau cine a scris, mă? No, Francais. Ai. Bă, da, le cam dă ăla. Le cam joacă ăla. Nu, bă, Albert, dă-i. Bravo. Mai poți să dai o dată, nea. Prea târziu. Hai, Bă, da, ce mă împinge ăsta? Da, Elias acolo pe Discord. Gol? Da, pe naiba. Am dat în spate la tine. Ne-a atins-o acolo. Bun. Bă, cât de Am prost atins-o. e. Am atins-o, am dat-o. La tine. Am dat în tine cu mingea. Uite. Nici un trebuie oameni. Bun, bă, 3-0, primele Mă duc. minute. Primele două, cred. Primele două, mă. Că mai ies 3 minute. Nu, fac. E văruțu! Bă, la unde dă, mă? Nu știu, am dat la dă aeriale pe acolo. Ăla dă, sunt spre... Gol? Sau le-o scoate? Gol. Splash! 4-0! De ce nu dau forfeit? Oameni buni. Dați forfeit. Dai, bă, pas! Bă! Ce mi-a dat ăla, mă? Pase, bă, boule! Aute! Dar ce pase vrei acolo, bă, boule? Am zis, mă, și eu așa! Am dat gol, Uite, mă. da, ăla din echipa adversă, bă. Veterani, eu, mă, veterani. Harpuler. Luați forfeit? Hai că forfeit? Da, ăștia. A, ăla știe să joace, bă. Păi o Fuchs-ul să ăla. fim în echipă cu el toate meciurile, să știi. Știe super bine că o prins-o înaintea lui toți. Și o dat din înainte. Bă, da, de ăștia de click ce nu dreapta dau de două forfeit? ori Să și terminăm și noi mai rapid, să intrăm și noi la destul de al gros doilea să știți, meci. da. Epic save. Ăștia-s fete? La cum conduc. Zi, bă, ăștia-s fete? A, s-au pus pe mult.
Zile, bă, să dea forfeit, mă. Să-ți degeaba. Spete, stai puțin. Spete. Bă, ia mingea. 6-0, oamenii ăștia nu dau forfeit. Păi, dacă am zis că o scot, o scot. Dacă am zis că poate dau, dau. Da, am dat gol. Elias, ce te astezi acolo? Și... Și-a încercat Iova să fure golul. Le dăm cu jocul în cap la ăștia, e 7-0 și nu dau forfeit. Și 8-0, normal. Ăștia 8-0, dați forfeit, mama voastră. Hai mă, că easy. Îți fete la cum conduc, sigurat. Nu știu. Dar joacă din 2017 una. Aiurea, eu joc din 2016, mă. Ce vrei, mă? Bă, era să ne luăm gol, bă, competenților. Era să ne luăm gol de la Rosalie ăștia. Păi ce e asta? Și dacă ne luăm un gol, ce era? Păi nu era, mă, că îi. Hai, mă, eu o dau pase. Dă-i-nea. Am dat, mă. Hai, mă, dă-i nea, mă. Ha, mă, de cine ai dat, mă, nea? Am dat, dar Ha, mă, unde n-ai vrei? dat, mă. E slab, mă, n-ai dat. Că mi-e slam. Păi ești. Am dat 4 goluri. Păi, eu nu știu câte am dat, dar am dat. A, uite! Splash. Eu am dat 3 goluri. 9-0, bă, și în turnament, mă, 9-0. Hai, mă, dă un naiba. Poate le dăm un 10-0. Wow, oh my god. Wow, oh my god, ne ține aici. My god. Mai 20 de secunde, hai că putem să le și lăsăm, că nu dau atâtea goluri în 20 de secunde. Poate ne dau. Poate ne dau comeback, ce știi tu? Hai, 10-0, ce mai vreți? Rosalie. Na, mai joacă-te cu Rosalie. Da, femei, clar. Femei. 10-0. Da. Titlul o să fie i-am bătut 10-0. Sau le-am bătut? I-am bătut, mă, că nu știm sigur dacă le-am. Uite, își dau autogol. Hai! Hai, GG. Hai că da. Bă, Haideți că noi o să revenim și cu al doilea meci. Haideți, băieți, că am revenit și cu al doilea meci. Acum începem. Game 1 din 1. Da, să văd. Da. Fake boost. Cam în ce scria? Cam în ce? Nu Ce știu, echipă avem? să duce ăsta. Mamă. Ce mapă. Am nașpa, așa. Mi se pare Cam mie. nașpa, da. Au, dar cam buni ăștia. Da. Am încercat. Am pisa, nu. Da, și eu la fel. A, mă! Ce-au bă, pe terminatul ăsta. Tiki-taka Barcelona. Ai! E gol. Hai, mamă, ce ai driblat acolo! Ăla, Nu cred. O dat Păi el. normal, bine. Ua? Că. Ce? Ce, mă, ce? Sau am dat eu sau el? Nu Du-te știu, hai, tu, mă, du-te tu. Dar nu știu ce-i cu norocul ăla pe tine, Iova. Dar de fiecare dată când dădeam gol sau dădeai tu și ne duceam la Kiko, ăsta să începem, eram la 1v1, mereu la mine pica mingea în careu. Da, cred că ne-am luat gol. Nu, mă, ce le scoate ăla, bă. Oh, S-ar putea acum să ne luăm gol. ce, mă? Și Nu mai mare timp, probabilitatea. Dave. Nu, team Dave. Hai, n-ai avut boost. Nu. Bă, m-a împins animalul ăsta, dar las că o dat Oi, el ce gol. gol, bă. Nu, că îi batem pe toți cu ăsta.
Da, Asta e ăsta bun, joacă bă. super bine. Uite, am dat pastă. Oare și joacă mai bun ca odată- Bogdanel? Nu, Nu cred că. cred că nu știu. Du-te. Nu au făcut 1v1. Da, nici nu se cunosc, tu vrei să facă unul pe unul. Băi, pe aia zic. Mamă, ce mă... Bui. Haide! Nu optim, nu! Haide! Na, hai, dă-i. Haide! dă-mi înapoi. Scuze eu, n-am fost să fie. A, dă ăsta gol. Bă, nu luat. Hai că Moa! dacă era unul acolo. Dacă Hai că era o prind. Am dat-o. Să vină unul. O luat ăsta boost, Mărlan. Ce ai mă, că-i batem pe ăștia pătuți. Hai, dacă ajungem în finale. Păi primim la puncte, mamă, Nu, mamă. am pierdut asta. Nu cred! Bă, ăștia paralizați? Da, și noi am fost. Și Acum, noi. Da, ăștia și mai. uite, ăsta dă la noi la poartă. Lasă-mă, da, n-ai cum, bă, s-au băgat 3 și niciunul nu a atins-o. Toți ori trecut pe lângă minge, toți penalii. Ah, și odată. Nu permit așa ceva. Fură să ăsta boosturile! Lasă-l mă că e bun. Uite-te mă, ăsta trece pe lângă minge. Am vrut să dau unia și trece omul pe lângă minge. Bun, hai că am dat-o și Ionia. Bă, s-o cam întors minge la noi. Niciun stres, produc bani. Fab Gam, Fai Gang, Fai. Facem aici concert pe Rocket League, Fai Gang. Fa Gang, Fa Gang, Fa Gang. Fa Gang, Fai. Am făcut-o, Fai Gang. Am dat-o la poartă. Scuze eu. Doamne, ăsta mă... Tu te-ai băgat în mine. Taci. Iar Păi tu te bagi în mine, mă. Auzi. Mă împing cu ăștia, dau bot în bot. Să-mi dea asigurarea. Păi da. Păi, cât costă Nissanul meu? Păi l-am luat DLC cu 3 ani, mă, ce știți voi? Sărăcilor. Dar încă mai e DLC-ul. Mă Hai gândesc că da. mai e, dacă e. Nu cred că mai e naiba. Hai mă, gol! Și eu aveam contul ăla, dar nu mai știu contul. Trebuia să iau și era cu un DLC, tot așa. Veneau la pachet, mă, 2 DLC-uri. Nu veneau la pachet, dar erau 2 DLC-uri. Știi mașina aia lui Dom Omar, naiba să le ia Vin Diesel? Ah, Paul Walker. Nu mă, asta de o am eu, e al lui Paul Walker, dar avea un Vin Diesel, avea un Dodge din ăla. Dodge, nu știu ce Mamă, era, Iova. Habar n-am, nu știu ce era. Mustangurile tale. Du-te. Mustang, Dodge, tot aia e. Hai că, da. Hai că e tot aia, da. Zic și eu. Mustangul nici nu-i firmă. Ford, mai bine zis. Da. Bă, ne-a luat gol. Futule, mă. Am dat-o eu pe lângă. Mă, Iova. Uite aici. Mama, hai că îi batem pe ăștia, hai că nu pierdem a doua rundă. Lasă-mă! Păi Bogdanel, nu spune că s-a dus după minge? Idiotul nostru nu s-a dus după minge, am zis take the shot. Și el s-a dus, ba da, s-a dus, dar e penal. Am încercat să dau unia, uite, am prins-o. Bă, cât de prost ești, mă, bă, de ce n-ai prins, mă, minge, mă? Dacă ne mai luăm o dată gol, tot așa. Probabilitatea e mare. Nu, bă, dar o scos-o ăla, dacă dădea pe lângă, dădea în gol. Hai că e la poartă. Da. Prinde-o Aia ăla, mă, stau zici că s-au 3 în activat poartă, ăștia, toți mă. stau în poartă, mă. Uite-te și tu, s-au activat, mă, zici că. Bă, Ce ziceam? ce naiba joacă ăștia așa de bine acum? Că înainte erau paralizați. Mai 30 de secunde. Hai că paralizat. Bo? Băi,
Du-te, Dă gol! e gol! Hai! E gol! Ua! O scos-o, bă! Hai și eu dau pe lângă minge. Bă, n-ai mă cum Gigi. să joci așa, mă. O prins ăla prost. Cum n-o A dat? dat ăla prost Hai, dă acolo, ce nu ne luăm naiba. gol. Hai că m-ai și supărat. Ah, Eliminați în a doua rundă. Hai că e bine. Hai să ieșim, să deschidem alea, să vedem cât ne-o dat. top 16 turnament. 450. Plus, stai să văd, plus 1000. Eu am 1300. Nu mi-ajunge, cred că, de undă asta. 1850. Hai, Ia, hai că am haide. deschis unul. What? Import wheels? Mamă, mi-o dat din alea roșii. What the fuck? Tu le vezi? Da, văd. Faine. Ia, că Uite, vreau mie să mi-a văd. dat alea Ia, pot să roșiile dau 3 la roșii. ăștia. Cred că-s bune, bă, dacă-s roșii. Bine, Am băieți, pierdut cu- sper că v-a plăcut acest cu episod datul ăsta. și noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!